Aș vrea să-mi fii amintirea infinită a inimii. Ești tu. Ai reușit să pătrunzi în sufletul meu și ai aprins flacăra iubirii. De atunci, pașii mei sunt în urma ta. Dacă destinul te va aduce în viața mea, am să culeg de pe cer o stea fără nume. O stea doar a mea, să fii veșnică în inima mea. Câteodată nu știu ce vreau, dar știu ce pot. Altădată știu ce vreau, dar nu știu ce pot. Aș vrea să urlu, dar e inutil. Aș vrea să plâng, dar ochii suscați. Există în viața mea doi ocăpui pe care îi visez și mi-este dor de ei. Îi văd câteodată din întâmplare. Aș vrea să-i ating, măcar o dată în viață. Nu știu de voi putea, dar știu cât îmi doresc de mult. Aș vrea să râd, dar nu pot. Zâmbetul îmi este doar o grimasă neplăcută și dureroasă a sufletului meu. Din durere aș vrea să sting iubirea aceasta tristă. Nu știu dacă voi putea, nu știu dacă reușesc. Aș vrea să îngrop gândurile și emoțiile, toată durerea mea. Lacrimile simt că vin, totuși se sting, iar ochii mei se usucă. Voi îngropa cu mine tot ce am iubit. Sufletul meu se va stinge și voi lua cu mine durerea și bucuria mea. Tot ce au fost sau nu emoție va deveni totul, doar iubirea mea. Așa a fost scris, să te iubesc.